Pregătiți-vă ce aveți pe casă, eu iau catalogul, fac careva notițe. Eu n-am înțeles. Încă 2 minute n-am finisat. Bun. Deci, așa, data am scris, azi e 11. Deci, sper că clasa 11 nu e în sală. Deci, așa. Unde e răspunzătorul serviciului? Da, ieși, ștergi pisiule. Treci la loc. Bine, dragile. Deci așa, începem cu tema nouă. Suntem la lecția de chimie, protecția mediului, poluarea chimică. Deci așa, dragi elevi, poluarea chimică rezultă din diversarea în ape a diverselor compuși ca nitrați, fosfați și alte substanțe folosite în agricultură, chimie, industrie. Excesul de îngrășăminte este foarte dăunător organismului uman. Da. Merge lecția bine. Poluarea apei cu substanțe organice de sinteză este datorată în principal detergenților și pesticidelor. În SUA, de exemplu, s-a evaluat la 13,1%. Văd că... Așa. În SUA, de exemplu, s-a evaluat 13,1% proporție de dermatoze. Deci văd că nu scrieți, ne așezăm și scriem. Vă rog, scoteți o foaie. Trebuie să câte foaie și un pix. Așa, o să zic că... Deci sunteți pregătiți deja, da? Scriem. Poluarea apei datorită agenților fizici apare ca urmare a evacuării în apă materialelor solide, minerale, insolubile, cum este de pildă deversarea în cursuri de apă a rezidului de la exploatarea carierelor sau minelor. În această categorie intră și poluarea termică a apei. Poluarea termică este cauzată de diversarea apelor de răcire care provin din industrie și de la unele centrale termice și nucleare. Deci... Scriem! Așa. Insolubile, cum este, de exemplu, diversarea în cursul de apă a rezidului de la exploatarea carierelor sau minelor. Mare parte a speciilor de animale și vegetale din zonele respective. Da, poți vorbesc. De asemenea, sunt accelerate fenomene... Da. Nu hai la următoare lecție ce sunt. Da, mersi. Fenomenelor de descompunere bacteriană, animalele active suferă pentru că temperaturile superioare
măresc intensitatea metabolismului. Toate acestea determină așa numită poluare termică. O problemă specială o reprezintă poluarea radioactivă a apelor, care poate să apară în urma unor căderi de materiale radioactive din atmosferă sau mai ales ca urmare a rezidului radioactiv. Guța, tu știi a câta lecție, mă? A 6-a. Bravo, trebuie să loc. Da. Bine, bine merge treaba la noi. Scrie mai departe. Un efect al poluării apelor deosebit de grav este eutrofizarea lacurilor, numită și îmboartea lacurilor, ca urmare a creșterii fertilității acestora prin aport de elemente nutritive. Punct. Deci văd că sunteți un pic ocupați, sunteți interesați de lecție. Deci acum mai e timpul de răspuns. Răspuns. Așa, începem cu cei care au întârziat, ca de obicei. Guța! Care este rolul principal a apelor pure pe teritoriul Republicii Moldova? Răspunde, te rog. E clar, clar, clar. Deci vedem și alții cum mai răspund. Iurkovski, lasă telefonul și răspunde la următoarea întrebare. Care este rolul stejarului pentru poluarea mediului natural? Deci așa. Mai punem vreo două întrebări și dacă nu... Madea, ce e asta atmosferă? Nu știu nimic. Îmbucurător faptul. Așa. Deci e clar. Am înțeles. Împărțiți câte o foaie dublă la fiecare. Scriem evaluare! Eu n-am înțeles! Înapoi! Stimați-le! Nestimați-le! Așa. Le este greu profesorilor în clasa 12-a. E foarte dificil să duci o lecție și mai ales să dai o evaluare. E foarte dificil să găsești un punct comun, o situație care se echilibrează cu un zâmbet. Deci, e foarte interesant în viața de liceu. Și vreau cu această încercare să urmeze clasele a 10-a, bobocei noștri și ei sunt invitați în scenă.